Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Stella Ivan. Bine ați venit din nou pe canalul meu. Astăzi o să încerc să fac o altă prăjitură, sper să fie pe placul vostru. O prăjitură ușoară, cu puține ingrediente, așa cum vă spun de fiecare dată. Nu avem timp prea mult să stăm în bucătărie să facem rețete elaborate. Sunt bune, într-adevăr, dar trebuie timp. Așa că facem un pic mai pe repede înainte. Dragii mei, vă mulțumesc din nou tuturor celor care sunteți alături, care mă susțineți, care vă rupeți din timpul vostru să-mi dați un like, să vizionați rețetele mele, să faceți comentarii. Vă mulțumesc din suflet. Îi rog pe cei care nu s-au abonat încă și care mă privesc să se aboneze. Este gratis, nu costă absolut nimic. Dragii mei, haideți acum împreună cu mine să vedeți despre ce este vorba și ce îmi trebuie pentru a face această rețetă pe ziua de astăzi. Haideți cu mine! Acestea sunt ingredientele pentru pandișpanul prăjiturii de astăzi. Va fi o prăjitură cu pandișpan, cremă de ciocolată cu cafea, însiropată cu puțină cafea, o prăjitură ușoară, dar super bună. Dragii mei, acestea sunt ingredientele și anume 4 ouă, 160 de grame de zahăr, 130 de grame de făină și un pic de sare. Nu am praf de copt și nici esență nu o să pun pentru că o să fie cafeaua care aromatizează totul în această prăjitură. Așa că o să încep să bat ouăle cu sarea în prima fază, după care cu zahărul, iar la final o să adaug făina și o să bag la cuptor. O să sparg ouăle. O să pun sarea și o să mixez. După cum vedeți, au crescut destul de mult în volum. O să adaug și zahărul acum. Și o să continui să mixez până când se va topi zahărul. Ouăle au crescut destul de mult în volum, iar acum o să adaug făina cernută. Și cu mișcări largi de jos în sus, o să amestec toată făina în compoziție. Și asta a fost totul. Acum o să pun în tavă. Tava mea de 20 pe 30 ca de obicei. Am pus compoziția în tavă, o să bag la cuptor acum pentru 25-30 de minute la 170 de grade. Ne vedem în câteva minute. Aici sunt ingredientele pentru cremă. Și așa că pentru cremă îmi va trebui 400 de ml de frișcă, 220 de grame de ciocolată, 125 de grame de unt și 100 de grame de zahăr pudră. Toate aceste ingrediente îmi vor folosi pentru cremă. Și voi pune toată frișca, ciocolata o am amestecată, ciocolată neagră cu ciocolată cu lapte, tot ce am avut prin casă, le-am pus și le voi topi. Le voi pune peste frișcă și le voi băga la cuptorul cu microunde pentru a se încălzi frișca și a se topi ciocolata. Frișca cu ciocolata s-a încălzit, o să amestec, să se topească foarte puțin, după care o las în pace să se topească ușor, lent. Iar acum, pentru a continua rețeta de cremă, o să am nevoie de o lingură de nes, o lingură de zahăr, zahăr normal, și o lingură de apă. O să amestec toate aceste 3 ingrediente până când se va topi zahărul și nesul. Acest amestec îmi va trebui în cremă, de aceea îl fac acum. Uitați cum s-a schimbat la culoare, a devenit un crem în comparație cu începutul când era un maro închis. Aproape s-a topit tot nesul.
Cam așa. Iar acum o să mixez untul, după care pun zahărul, iar la final o să adaug și nesul. Așa că o să încep cu untul. V-am zis, untul este la temperatura camerei. Și o să mixez în prima fază mai întâi untul foarte puțin, după care o să adaug zahărul. Iar acum o să adaug din nes. Nu o să-l adaug pe tot, pentru că îmi va trebui să ornez un pic și pe deasupra. O să păstrez foarte, foarte puțin. Așa că o să pun o lingură. Acesta o să-l păstrez pentru ornat pe deasupra. Și o să continui să mixez. Așa arată crema de unt cu nes. O să o dau un pic deoparte, pentru că va trebui să mixez și ganașul. Ciocolata nu o să o pun pe toată. O să păstrez un pic din această ciocolată topită cu frișcă pentru a putea orna pe deasupra prăjiturelele. Așa că voi pune o parte din acest ganaș pentru a avea să ornez pe deasupra. Ceva de genul acesta. O să pun la fiecare prăjiturică în jur de o lingură. Așa că această parte o să o mixez, iar pe aceasta o să o dau deoparte pentru când va fi prăjiturica aproape gata pentru a fi ornată. Așa este de ajuns, cum am mixat. Iar acum o să vin și o să pun pe deasupra acestei creme cu unt. Cam așa ceva și o să continui să mixez. Am terminat crema. O să o bag la frigider până când va fi gata blatul, până când se va răci, ca să pot să montez prăjitura. Deocamdată la frigider. Este gata și blatul, l-am scos din cuptor. O să-l las să se răcească, iar noi ne vedem în câteva minute pentru a începe asamblarea prăjiturii. Aici am 200 de ml de frișcă, pe care o voi mixa până când va deveni tare, pentru a orna această prăjitură la final. Așa că o să mixez 200 de ml de frișcă. Așa arată. Iar acum o să o bag în frigider până când voi fi gata cu prăjitura pentru a o orna. Bun, dragii mei, am scos blatul din tavă, am tăiat marginile, am curățat și partea aceea lipicioasă de deasupra maronie. Acum o să încep să umezesc blatul cu cafea. Am făcut o cafea mai dulce și acum o să umezesc blatul. Nu foarte mult, pentru că deja, uitați, blatul este foarte, foarte pufos, foarte aerat. Și n-are rost să umezesc foarte tare prăjitura. Atât. Acum o să vin cu crema. Așa arată.
O să o bag la frigider pentru o oră acum, să se întărească, să se prindă tot blatul de siropul de cafea, să zic, să se întărească un pic și crema pe deasupra, după care o să o porționez în bucăți. O să pun ciocolata care am pus-o deoparte pe deasupra, după care voi veni cu aveline de frișcă. Am scos prăjitura din frigider, am porționat-o, am făcut-o bucăți, iar acum o să pun ciocolata care am pus-o ceva mai devreme deoparte. În felul acesta. O să o las 2 secunde pentru a se întări un pic pe deasupra ciocolata, ca să pot să vin cu avelinele de cremă, pentru că mi-a rămas și un pic de cremă. O să pun întâi o avelină de cremă, după care o să pun o avelină de frișcă. Aceasta este crema care mi-a rămas, de care vă vorbeam, iar acum o să încep să pun avelinele din cremă. Iar acum o să vin cu avelinele de frișcă. Iar pe deasupra voi pune nesul care l-am pus în cremă și care am oprit un pic deoparte pentru a face pe deasupra un pic de ornament. Dragii mei, eu am terminat prăjitura pe ziua de astăzi. Uitați-vă și voi cât de bine arată și nu vă pot spune ce gust bun au. Nu spuneți că nu arată ca o prăjitură de cofetărie. O prăjitură foarte bună, făcută în casă, care știm ce am pus înăuntru, nu se face foarte greu. Deci, ce să vrem mai mult de atât? Decât să ne ducem să dăm banii pe conservanți și tot felul de minuni la cofetărie, eu cred că se merită să facem în casă o prăjitură de acest fel. Dragii mei, încă o rețetă care merită încercat. Fenomenal! Cam atât pe ziua de astăzi. Am ajuns la final. Am făcut o prăjitură, cum ați văzut, destul de ușor de făcut, puține ingrediente, nu trebuie foarte mult timp ca să facem această prăjitură. Acum nu pot decât să vă urez o zi minunată în continuare, sper să ne vedem cât mai curând posibil și până data viitoare, ca de obicei, rămas buni!